Eu salutare, mă bine, eu sunt Dănu și asta vreau să vă spun că știu că am filmat că n-am ieșit afară deoarece am avut teme, mi le-am făcut și am avut treabă. Și vreau să vă arăt ceva. Știu că nu o să fie interesant, dar vreau să vă arăt ceva. Eu am câștigat la acesta la Corn, vreau să văd dacă se vede, din cum se treze dragonuri, Scratch, Firepower 40, Speed 80, EQ 60, Armor 80, uitați. Și cam atât a fost pentru ziua de azi. Nu știu, scrieți-mi în comentarii la ce oră vedeți acesta. Eu l-am postat la ora 6, da, 6, că eu acum nu văd. Că nu o să mă auziți pentru o clipă. Că nu o să mă auziți pentru o clipă. Dacă nu m-ați auzit pentru o clipă. Cam atât a fost pentru azi. Ne vedem data viitoare. Pa, pa!